Ce mai face Drina? O cunoști pe fiica mea? Puțin. De unde? Dintr-o gașcă. E, ce am zis? Arhitect Filip Halunga pentru concursul internațional de urbanistică Santa Maria de Caracas. Ole! Ce-ar fi să facem și cunoștință totuși? Nușa V. Predescu. Nu. Sud-americanii n-au avut obiecții. Noi am hotărât să facem apel numai la proiectanții cu experiențe urbanistice recente. Dumneavoastră știți doar. În ultimii 12 ani v-ați ocupat numai de proiecte tip. V-ați așezat la masa lui domn Pictor? Ce ziceți, o vodcă, un coniac, a? Nu. Mulțumesc. Nu vă sperați, pot să vă fac un portret duduie. Dacă nu seamănă, n-am nicio pretenție. Nu o să vă iasă. Știi, fața mea când stă, nu-i fața mea. 3 halbe și niște plăcinte. Succes! Dar să știi că eu o să vorbesc. Și o să beau și bere. Pis. Ce pisică palidă, săraca. Nu iese. Un rom, un Pepsi, o citronadă, altceva nu doriți? Am spus un rom. Nu te necăji și bea. Ai talent, ai. Nu mai caut. Ia mai care-te de aici. Se bagă și asta. Noroc. Pe mine, vă rog să mă scuzați.
Uite-l și pe taică-meu. Tipul cu rom? Leit taică-meu la lar dracu. Ce, nu-ți place cum vorbesc despre omul care mi-a dat viață, nu? Păi la început nu-l costa nimic. După aia a văzut el că o să-l coste. La divorț i-a interzis mamii să poarte numele Predescu pentru a nu abuza de situația fostului soț. În schimb, pe noi ne-a ciupit la pensie alimentară cât a putut. Degeaba. Nu. Nu l-ai văzut de mult, presupun. Păi dacă ai plecat în Elveția, te-am pus într-o situație delicată. Dar dacă n-ai fi știut amănuntul ăsta idiot că cel care mi-a dat viață și-a luat tălpășița, cum ai mai fi gustat tu hazul din familia mea? Spune. Nici așa nu prea descoper. Păi acum 20 de ani, tata a divorțat de mama pentru că i-a stricat dosarul. Tot în viață este partea amuzantă a lucrurilor. Iar dacă ești femeie, să ai grijă când râzi să râzi așa, ha-ha-ha, nu hi-hi-hi, să nu faci laba gâștii la ochi. Hai că asta și ploaia. Să mergem că plăcinte tot nu o să ne mai aducă. Nușa? Ingenios, meștere, ți-o cumpăr. Îl cunoști pe Levac? Nu, eu pe Cuchi am salutat-o. Ce, era cu taică-su? Da, un tip formidabil. Trebuie neapărat să-ți fac cunoștință cu el. Filip, te-a prins ploaia. Ploaia. Pe aici n-a fost decât o amărâtă de ploaie. În centru a fost potop. Nu, pe cine crezi că am întâlnit azi? Pe Alecu. Levac? Cum se mai descurcă? Nu cred că se descurcă. L-ai mai chemat pe la noi? Am uitat. Ce-au spus? Respins. Astăzi au început lucrările Cum celei respins? 88-a sesiuni extraordinare a dietei japoneze. În discurs Așa bine. Cauți ceva? Nu nimic. Pretext. Prea am lucrat în ultimii ani numai la proiecte tip. În realitate se plătesc polițele lui Abrudan. Tinereții mele. Finși. Loc altora. Voi ați mâncat? Da.
Trebuie să chemăm pe altcineva să repare. Ăla tot n-a venit. Subțire, la Barbișo. Avea lavalieră și a elaborat o sistemă. Un sistem. Așa spui tu, la Papa Lăzăric a elaborat o sistemă și nu oricum, ci cu mâinile la spate. Uite așa. Aș vrea să-ți cunosc familia. Ce? Cum ești tu de fapt, știi? Ai jucat acum, gata? Nu, stați că am greșit eu trebuie să... Ia și mănâncă. E foarte bun. Mănâncă. De ce? Dați la mine, că la mine-s bune. Mănâncă. Dar de notat tot trebuie să te învăț.
Când? Eu n-am timp să mă ocup serios nici de FF. Facultatea fără frecvență? Mhm. Da, e o problemă. Știu pe cineva care, după ce făcuse parte din echipa națională de junioare la natație, trebuie să se lase din cauza facultății. Mă rog, și a măritișului. Și a unei sarcini. Cine, soția ta? Mm. E sociolog, nu? Pleacă mereu pe teren? Înțeleg. Acum e plecată. Lasă-o în pace, Tania. Lasă-o în pace. Hai, lasă-o. Ce te pui cu ea? Bine ați stăpânat, copii. Trebuie să joace. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Aveți o cameră de închiriat? Stăm 2 nopți. Nu mai avem, îmi pare foarte rău. Bună ziua! Bună ziua! Biletele se găsesc la casa de bilete a Radio-Televiziunii din strada Noferilor numărul 62-64, telefon 14 68 00 și la magazinul Muzica din Calea Victoriei numărul 41. Mulțumesc. În partea casei de economii și consemnații. Pentru agenda preșcolarilor și școlarii. Economia și cumpătarea sunt devize care ne călăuzesc la tot pasul. Nu puțin dintre prietenii economiei se află încă pe băncile școlilor sau chiar la grădiniță. Fiind vorba de elevi, Casa de Economie și Consemnațiuni le oferă acestora instrumente de economisire speciale și atrăgătoare. Coecuțiile de economie și cecuri de economii școlare. Acestea pot fi procurate oricând de la unitățile CEC și poștale din țară, precum și... E în ordine. Bine. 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 Las că te sun. Bine. Pa, la revedere. Ce? Sărbătorim ceva? Trebuie să sărbătorim ceva? Altfel nu se poate. Hai, mi-e foame.
Nu. Ce? Ce cu tine? Mi-e foame. Mi-e foame. Mi-e foame. Mi-e foame. Mi-e foame. Mi-e foame. E epoca Bauhausului bucureștean. Pentru 5 persoane, cam strâmt. Totuși, același spațiu ar părea mai generos dacă mobilierul i-ar fi adaptat. Strâmtoare se poate trăi. Nu metrii fac casa acasă. Mama, stai. Fac eu cafeaua. Nu sunt eu cafejoica titulară? Bine că la cafea ești titulară. Numai nu te enerva. Ei, taci. Ai că e simpatic tipul tău. Deși... Deși ce? Zi, hai zi. Uite, arhitect. Nu. Vezi că se iubesc frații ăștia doi? Stai să-ți spun. Nușa s-a purtat foarte frumos cu Toni. Prima în clasă și-a luat servici numai ca Toni să-și termine studiile. Atache! Lasă poveștile istorice. Bună seara. Bună seara. Poți să te părăs pe mama? Ioan Paul al II-lea sosit la Ankara într-o vizită. Știu că nu o să-ți placă. Totuși să nu te superi pe mine. Salutat la sosire și cu premierul Suleiman Demire. De asemenea, suveranul pontif se va întâlni cu patriarhul ortodox al Constantinopolului, Dimitrios. În principale orașe au fost luate severe măsuri de securitate. Continuăm ediția cu actualitatea internă în agricultură. De la Ministerul de Resort aflăm că recoltarea furajelor naturale s-a efectuat până acum pe 50% din suprafață, iar în ceea ce privește însilozările timpurii s-au realizat 75% din prevedere. Înțelege-o și pe ea. Ai împlinit 29, gata. Pierzi vremea în loc să te măriți. Și de unde știți voi că nu o să mă mărit? Când nenea Tache a zis, știi cum e el. Pe speră ca voi doi să aveți cuibul vostru, unde să puteți gânguri. Amica a trântit-o. Doi porumbei pe o balică. Se impune o mai mare operativitate pentru a evita deprecierile acestea. Sigur a intervenit ceva. N-am nici măcar dreptul să știu. Nu așa. Te rog. Răspunde-mi ceva. Dar pentru Dumnezeu, zi ceva. Ce este Nușa? Ce s-a întâmplat? Ce ți s-a întâmplat?
Nimic. Păi asta e, că nu s-a întâmplat nimic. Asta e. La revedere. Cooperativa Măbile și Tapiserii la telefon. Aveți o comandă la noi? Pentru repararea jaluzele, da. Avem un om care trebuie să vină la dumneavoastră după ora 4. Plecați de acasă? Doamnă, trebuie să vină la dumneavoastră. Da. Păi n-avem jaluzele mari. Noi. N-avem șipcă, n-avem nimic. Avem numai reparații care le putem face. Jaluzele noi nu avem pentru că... Alo? Da? Alo? Cine e? N-ai de gând să vorbești? Ei, află că știu cine ești. Mutule. Lasă-o în pace. A venit o scrisoare de la mama. Citești acum? Da. Hai, arată tablou. Adu mielul la abator. Dragă Filip, ți-am promis să te țin la curent cu preocupările mele. Mi se pare că așa noi doi mai comunicăm în ultimul timp. Măgura este un loc ideal pentru un studiu de sociologi, așa că am măcar un motiv sigur să mă bucur că sunt aici. Ulițele se transformă treptat în străzi, blocuri de 4 etaje sunt vecine cu casele cu pritfor. Ciobanul își lasă turma de oi în fața barului de zi, unde intră să bea un Pepsi. Cum să spun, florile sunt un subiect dificil. Știi ce ți-a izbutit într-adevăr? Ai să râzi. Ghiveciu, vasul. Vasul tău pictat stă pe masă, apasă, acolo. Cu 2,5 kg. Treci la însă. Curajoasă fata am. Ai? Însă? Nu. Puteai foarte bine să rămâi la desen. Sarcina lui e tocmai precizia. E clar. E suficient la culoare. Concluzia este că eu semăn tot mai mult cu mama.
Bun, de mâine o să mă apuc de anatomie și fiziologie. Știi de ce am venit? Nu știi. Am o bombă. Dar ce bombă, taina măsii de bombă. Alecu Levac vine iar pe cai mari. O să fie repus pe orbită. La minister sau așa ceva. El nu știe încă nimic. De altfel o să afle ultimul. O să treacă prin onorul tot așa cu trecea și când încasat ghionțe. Mamă, ce ghionțe am mai încasat. Ce te uiți așa la mine? Mai auzi, tu chiar ne pui de obraz. Adu-ți aminte, cu o săptămână înainte zburase Gaevski. Ia fii atent la nuanțe. Gaevski zburat. Alecu Levac nu mai scos. Țin la acest semiton, fiindcă pe atunci eu l-am introdus tocat. Există așa ceva în muzică. Nu-i așa, artistule? Crezi că era închinos? Dacă s-ar duce cineva să explice că e și în interesul lui să uite și acum să mai apă lângă el. Am avut o zi grea. Tu ce zici, care Mâine am alta și mai... Doar îl cunoști mai de mult. Îl cunosc pe Levac, dar tu nu mă cunoști pe mine. Ieși afară. Mă rog. Înțeles că drumul meu e exclusiv știința. A lăsat scrisoarea pe 3 sferturi necitită. Prea lungă sau portretul domnișoarei Nușa Predescu din album Prea aproape. Odorong Tronc Musafir Ouț, maestru al combinațiilor, un escroc. Să plec la mama. Îți place? Știi cât am dat pe ea? 90. Neagră? Păi, așa e moda. Cred că fata lui Levac s-a îndrăgostit. Cookie? Da, Cookie. Și cine e băiatul? Care băiat? E un bărbat de vârsta tati. Îl și cunoaște. A fost săptămâna trecută pe la noi. Cu Mihalcea. Ouț Mihalcu. Așa, Ouț. Cam excroc. O să-i treacă. Și lui are să-i treacă? Crezi că ai făcut bine că ai plecat? Și l-a lăsat singur? Tu și tata v-ați iubit. Cum ați ajuns aici? Dar la mine nu s-a gândit. Ne demolează? Chiar ne demolează? Nu, mama, dânsii sunt de la București cu o anchetă de... Hai, Clara, hai să mergem. Da, o anchetă de sociologie. Și au fost și la vecini? Da, au fost. Da, am fost și la vecini. N-aveți nicio grijă, nu vă demolează. Hai. Bine, la revedere și vă mulțumim. Să trăiți! Toate Ea e bune. fata mea. Mama, Vă place? lasă-mă să merg cu ei. Nu, mama, lasă-i. Hai că Păi mergem. dânsii au treburi pe aici. Lasă-i în pace. Ne iertați de deranj. Să mai veniți pe la noi. La revedere.
Rămâneți cu bine. La revedere. Sănătate, toate bune. La revedere. M-au lăsat și pe mine. Dacă n-ai dormit, asta nu înseamnă că ai avut o noapte proastă. Depinde ce ai făcut. Savele. Ceasul ăsta face concurență tuturor cocoșilor din Măgură. Tu auzi înspre dimineață, Savele? Eu n-aud niciun cucurigu, draga mea. Eu am un somn betonat. Nu ca alții. Te rog, Savele, nu începe iar. Muncești prea mult, Clara. Știu. E un studiu foarte interesant. Și pentru mine. Mai ales că urma să lucrăm împreună. Savele. Tovarășul Savel! Tovarășul Savel! Ziarele! Tovarășul Savel! Ziarele! Bine, bine. Mulțumesc. Mulțumesc. De ce ți-e așa frică? Frică? De cine? Știu și eu. Să zicem că de tine. Nu vă cunosc situația. Ați ajuns la 3 înfățișare? Sau nici n-ați început divorțul? Alna! Ați blocat vreo ușă cu un șifonier? Ați pus 2 cutii poștale în holul blocului? Nu știu. Un lucru e sigur. Ești singură. De ce ți-e frică să admiți realitatea, Clara? Uite ce e, Savele. Asta nu te privește. Mulțumesc pentru cafea. Dragă Filip. Dragă Filip.
Ți-am promis să te țin la curent cu preocupările mele. M-am gândit foarte bine, Nușa. Vreau să plec de acasă. Să stăm împreună. Am găsit o cameră, e cam departe, e adevărat, dar vreau să fim împreună. Și tu vrei asta, nu? Recunoaște. Mama? Da, da. De ce n-ai venit? De ce? Mama, și când vii? David, da? Când? Te rog. Mama, te rog, vii? Trebuie. Am uitat pantofii, Maru.
Mulțumesc. Să mănânci repede ca să spăl castronul până vine Madame Pădureț. Să nu se prinde că i-am împrumutat vesela la o parte că pătează. Ușa, vă rog. Am cumpărat... Castron nu. Castron n-am cumpărat, e adevărat. Da, da. Castron am uitat. Ai mai uitat și altele. A răcit Madame Pădureț. Lucrurile n-or să rămână așa. Sigur, după ploaie o să ningă. E, maică, ce să-i faci? Doamna Nușa? Da. Vă caută un domn. Da, mulțumesc. Să rămână domnița. Sunt un prieten de-a lui Filip. Mihalcu, cum mă cheamă. Da, dar pentru amici sunt ouț. Poftiți. Ce e asta? Una bucată cameră mobilată. Asta nu e o soluție pentru voi, măi, copii. Are Halunga un apartament. E păcat de Dumnezeu să lase omul o casă așa de faină să se mute într-o dăiță să mă la dracu în prasnic. Dacă ai venit în calitate de ambasador, atunci transmite-i doamnei Clara, fostă sau încă Halunga. Malantant, domniță Nușa. Mai mare malantant de întâlnit decât mama m-a făcut. Hai să o scurtăm. Dacă eu n-am înțeles ce trebuie, explicăm dumneata. Întrebarea e de ce să o părăsească el și nu cealaltă parte. Păi asta e o inepție, pentru că Filip în fața legii e vinovat și vinovatul plătește orele sparte. Just, vinovatul plătește tot. Când e unul singur. Dar dacă-s doi, atunci achită fiecare cât o strachiră. Ce vrei să spun? Că doamna Clara nu e nici ea, cum să zic, când e oamenii la bani mărunți, afli o groază de chestii. Pe amantul Clarei îl cheamă Savel Solacolo. Individul e sociolog ca și ea. Știi unde e vinul în Măgura? Acolo au trăit 4 luni de zile și de nopți.
Deci apartamentul vă poate reveni. O mână de ajutor. Pe care să ne dai dumneata. Mare pramat ești, domn Lăuț. De ce să ne supărăm pe obiecte domnișoare, nu așa? Mai bine la fiecare demers să ne întrebăm nefavorabil ori nefavorabil. Totul, bineînțeles, rămâne între noi. Pe bătrânul Filip nu țin să-l amestec. Apropo, îl mai frecventează pe Alecu Levac? N-ar face rău. Să rămână și Mă lași. Și petrecere frumoasă de Revelion. Parcă eram prieteni. Prieteni? Nu, tată, noi n-am fost prieteni. Și nici cunoștințe ca să ne facem vizite. Noi am fost o familie. Și acum? Nu, ăsta nu. Te rog, hai să-l dezbraci în vestibul. Are dreptate, a crescut, îi cumpăr eu alta. Vrei șalul meu? Ești mare acum. Da, eu sunt mare și tu ai întinerit. Așa, da. De fapt, eu pe sal și vroiam. Știam eu. Îți vine bine. Se potrivește. Pe cap nu spui nimica? Nu. Să nu-i spui că nu te duci nicăieri. Te rog. Te sun eu pe la 1 acolo. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani. Petrecere frumoasă. Să nu crezi că îmi vine ușor să plec. Nu? Nușa, vină puțin. Vină puțin. Nușa.
Am note bune. Semăn cu tine. Mă lași? A, nu. Drina, te rog. Puțin. Nu. Puțin. Drina, te rog. Tu nici nu știi cum îți stă. Habar n-ai. Uite, vezi cum te întinerește. Păcat că n-ai văzut mutra lui Nestorescu când zicea: de acord, tovarășul Halunga, vei participa la concurs. Avem 3 participări, dar una e a dumitale. Noi îți dorim succes. Doream mult succes tovarășului Halunga. Strigă și tu, ole! Ce are Nestorescu ăsta cu tine, dragă? Păi cum? Să nu vadă în ochi pe nimeni din echipa lui Abrudan. De la campaniile alea. Ce campanii, dragă? Cine e ăsta, dragă? Cine e ăsta? Ai, poveștile de atunci, doar ți-am mai spus. Nu mie! Nu mie? Nu mie, Flip. Flip? Ce nume mi-ai găsit? Te pomenești că nu-ți place. Dar cum să te fi strigat? Mă, ăla. Ca să știi că pe mine nu mă interesează cum te strigau înainte. Și nici nu te îmbraci ca un arhitect. Te-ai tuns. Da. Ce nu stă bine? Nici înainte nu stătea rău.
Dacă are cât de cât spirit de observație, băga de seamă. Ce? Că ne vedem fiecare lună. La fiecare 15 ale lunii, doamna mănâncă o prăjitură, domnul mânează doamnei un plic, altceva nimic de semnalat. Nu-i treaba ei. Aș vrea să iau ceva Drinei. E ziua ei. Poate îi cumperi tu ceva. Am și eu un plic pentru tine. America Latină n-a fost informată de schimbarea ta de adresă. Vești bune? Bunicele. Tu știi cât am dorit să particip la un concurs internațional. E bine, acum când lucrez pentru concurs, nu fac decât să mă gândesc la proiectele tip. Asta fac. Normal. Ce-am pățit săptămâna asta cu un super magazin, terasele au fost prost izolate. Praful la hidrofob costa el foarte puțin, dar nici nu făcea multe parale. Așa că acum înlocuirea lui costă bani grei. În schimb, dacă de la început mi s-ar fi aprobat un... Ce faci, dormi? Te somn? E da. Conferențiarii ar trebui uciși cu pietre ca să doarmă lumea. Așa ne scumpim noi la tărâțe. Știi cine cunoaște bine lecția asta? Alecul Levac. Îți amintești când l-am întâlnit? Noi eram în stație. Ți amintești? Să trecem vineri pe la el? Te-ai hotărât să mă scoți în lume? Îi dau ca altă dată un telefon și mergem. Dacă are un dram de har, ia să și-l cultive. Gândește-o, beatei femei. Ai spus că vrei să-mi povestești. Nu te supăra. Domnișoara o să ne scuze. Cațele nevii. Ia să fie dumnealor mai puțin miloși cu sine, să se drept preveni în acțiunea asta. E ce poate fi mai condamnabil pentru demisiile, mai ales demisiile. Ei, înfrânții, dragul meu, se simt absolviți de rușine. În fond, ce sunt aplicările individului? Rezultatul unui impact de niște forțe disponibile. Fals, orice abdicare înseamnă, de fapt, singurătate. Mai bine zis. Dar de unde o cunoști, mata, pe Cuche? De la niște prieteni. Îmi pare rău că nu e acasă.
Ce să caute ea pentru prietenul lui taică-s? Ai dreptate. Se teme. E un ins care a rămas consilier sub 4 miniștri și vrea să rămână și sub al 5-lea. Continent, lângă celălalt. Și se pare că pun prea multe forțe în mișcare? Da, la scălsării. Ni s-a fixat o audiență pentru luni la ora 11. La șefului. Da. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc, tovarășe Levac. Nu vă supărați. Dacă am auzit bine, sunteți arhitectul Halunga. Da? Ce mică e lumea. Am cunoscut-o pe soția dumneavoastră, tovarășa Clara. Ce mai face? Bine. Mă numesc Oancea Mihai. De planadă, de stradă, e în pană de pământă. Stă înțepenit într-un colaps moral. Ei bine. În această descărcare, catalepsia veciniului e anihilată. Înviere din Poți să știu și eu ce reproșați? Că vorbești prea tare, e ora 1 noaptea și vorbești prea tare. Mea, că nu te simți bine acolo? Așteptam să spui ceva, Filip, să spui cine ți-e perechea, dar tu ai tăcut, n-ai spus Ascultă, nimic. te rog să nu mă Știam iei că așa. n-am ce să caut acolo, dar tu dormi, Ascultă, te rog dormi, să- așa. culcă-te, culcă-te, dormi, dormi, dormi și visează că ești liniștit, că eu am Te rog, dispărut, n-are- că toate s-au rezolvat, problemele tale, dilemele tale. Filip, și așa ai făcut un efort prea mare, ai ajuns la capătul puterilor. Dar și eu, Filip, ți-am fost de ajutor după povestea de la Măgura, da? Ei, lasă, că tu știi prea bine de ce ai plecat de acasă. Eu știu și... Ce vrei să spui cu Măgura? Ce vrei să spui cu Măgura? Întreabă pe Clara! Bine. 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 Dă-i înainte. Mitraliază-i pe toți! Vinovat! Dacă asta îți face bine! Descarcă-te și vină-ți în fire. Nu, tu ai făcut așa. Ți-ai luat o vacanță de o iarnă Ce vrei să spui? și după aia ți-ai venit Ce vrei să în fire. spui? Că spectacolul s-a terminat! Nu, filmele au Gata! Gata! S-a terminat! S-a terminat! S-a terminat! S-a terminat! S-a terminat! S-a terminat! Gata! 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 Gata, s-a terminat! Lasă-mă! Gata! S-a terminat! Gata!
Ce facem? Păi hai să lucrăm. Nu se Matei, ne-am Iau încheiat eu. un pact. Îl Nene, calci? Salut! dă-și mie un leu. Hai, nene. Astăzi femeia din cofetărie ne va remarca absența. 15 ale lunii și totuși. Iartă-mă, dar aș vrea să pregătesc masa. Te rog. Vrei să rămâi să mănânci cu noi? Cu plăcere. Sărămânile, caut un domn care a urcat cu un trenci alb. De o jumătate... A, uitați trenciul, dar e posibil, doamnă, e posibil, stau cu taxiul jos. Mi s-a spus că doar urcă 5 minute, să vadă dacă e cineva acasă. A taxat 126 de lei. Am încercat la toate apartamentele. A spus că urcă până sus 5 minute și vine. Și aștept ca un caragios. Am mai cărat și geamantanul după mine. Sărămânile. Bună seara. Bună seara. Mama, el e Matei. Se duce la el, prinde în brațe, îl sărută, își dă seama că nu e ok și pe urmă oprește un taxi care tocmai era să-l calce. Se urcă repede în taxi și pleacă. Și pe urmă fac un film de reclamă cu un duce care avea o șepcuță de blană în cap și cu un majordom. Majordom avea numai terapie. Zice, duce, uite iepurele. Poc, n-are merit. Duce, uite istrețe. Poc, n-are merit. Duce, Tu nu mănânci? Duce, uite premerița. Poc, n-are merit. Duce, uite ducesa. Poc, are merit. Asta era reclamă pentru gloanțe. Când am făcut reclamă la spray-uri, a venit cu un coș mare cu ouă și aveau și un spray în mână și trânteau pe nivelul hainii, curăța cu spray, nu se mai curăță nimic. Dar mai era un apel, mai era unul care avea și el ouă și se la bătaie, tântește, nu tântește niciodată și începe bătaie în toată piața mare cu ouă. El fuge ca să nu tântește și nu doamna să-i face. Asta-și face cu cutie cu ouă. Începe să-i vopsească bătaie. Și pleacă și pleacă. Și până când ne rupe ele, cu mâine, cu mâine, și-a pus o mască pe păi. Și se fac o câinere și de reclamă. Spre toată lumea, spre toată lumea, spre avea coți așa, masca, cu masca pe față, s-a dus ca un șoșcă, avea un au desenat mare pe perete, pasajară roșie la un capăt, urmărit săgeata și facă cealaltă și era în chioșcă. Fiecare care trecea, pot, chioșcă. Și ei se dau pe bancă și se uitau. Și da, vine unul, îl ocolește chioșcul și intră într-un canal. Pe urmă tot se noastră.
Thank you.